Ierusalimul din vremea patimilor lui Iisus Hristos nu era atât de întins ca cel înconjurat de zidurile sultanului Soliman, care au devenit emblemă vizuală a cetății sfinte până în zilele noastre. Hărțile antice și cercetările arheologice evidențiază suprafața unui Ierusalim mult mai mic. Golgota răstignirii era în afara orașului și mormântul învierii de asemenea. Cel mai însemnat punct al cetății era templul de pe muntele Moria. În zilele noastre, aici este Domul Stâncii și o esplanadă pe care se ajunge prin diferite porți sau care este mărginită de intrări închise de secole. Esplanada antică era de fapt un platou amenajat astfel încât din muntele în sine, care și așa nu era mai înalt de 700 de metri, rămăsese doar un vârf care este considerat locul în care Avram ar fi trebuit să își sacrifice fiul. La templu se ajunge prin porțile Hulda, astăzi închise. Am putea spune că asistăm la o materializare concretă și riguros ordonată a primului sens unic din istorie. Toți pelerinii intrau printr-un loc, iar ieșirea din oraș se făcea prin altă parte a zidului de apărare. Doar mirii în ziua căsătoriei și cei cărora le decedaseră o rudă apropiată aveau dreptul să meargă în contrasens. Mărginit de fortăreața Antonia, cel mai sacru loc al iudeilor, era în egală măsură cel mai supravegheat de stăpânirea romană. Din apropierea acestei cazarme se considera că ar începe Via Dolorosa, drumul crucii sau calea suferinței spre răstignirea a lui Hristos. Cele 14 stații ale crucii au devenit de-a lungul timpului un ritual în sine. Ultima oprire a lui Iisus Hristos de pe Via Dolorosa se află în afara Sfântului Mormânt. Celelalte 5 se găsesc în biserica din spatele meu, adică în Biserica Sfântului Mormânt. Calea crucii a fost consacrată ca act pios într-o perioadă târzie. Începe în zilele noastre din curtea unei școli musulmane. Continuă pe lângă Biserica Biciuirii și a Încoronării cu Spini a Mântuitorului, aproape simultan prin asocierea spațiului cu rostirea acelui nemuritor Ecce Homo, iată omul. Chiar și după 2 milenii de la consumarea jertfei cristice, încă mai există dileme privind locul în care a fost judecat Mântuitorul, fiind argumentate 2 variante: cea a judecării în fața reședinței temporare din Ierusalim a procuratorului Pilat din Pont sau în pretoriul din proximitatea cazarmei militare. Drumul crucii este însemnat din loc în loc cu biserici ale unor diferite neamuri și confesiuni creștine, iar pe măsură ce te apropii de final, labirintul te conduce până la o intrare secundară în Biserica Sfântului Mormânt. Poate că tocmai contrastul parcurgerii în rugăciune a unui bazar face din Via Dolorosa o realitate cât mai apropiată de cea a unui ambient esențialmente profan parcurs de Hristos printre cei care îl umileau sau vegheat de cei care jeleau o sânda nedreaptă primită de Fiul lui Dumnezeu. Sub cupolele mărețului așezământ al Sfântului Mormânt, geografia sacră se condensează în câteva zeci de metri pentru a imprima în istorie și în sufletele oamenilor momentele finale ale unei vineri sfinte, petrecută și pecetluită în urmă cu aproape 2000 de ani prin suferință, moarte și înviere.